Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, a început citirea pentru tine. A venit și motanul să vă salute. La baza pachetului avem cavalerul de monede. Văd aici o persoană în jurul vârstei de 35 de ani. Este o persoană care e foarte serioasă, este o persoană care se mișcă greu, cineva care ține foarte mult cont de partea materială a lucrurilor și de asemenea mai văd aici și faptul că unii dintre voi e posibil să așteptați un răspuns, da? Un pachet, un colet, ceva important aici se așteaptă. De asemenea, ce mai văd e faptul că te afli într-o perioadă în care lucrurile se mișcă în viața ta încet, sigur, e ca și cum faci pași mărunți către un anumit obiectiv. Eu văd aici clar foarte multă siguranță, foarte multă încredere. Da? Pentru unii, uite, poate să fie și o încetinire într-o relație de cuplu, o încetinire sau pur și simplu o perioadă în care sunteți axați amândoi pe bani sau o perioadă în care pur și simplu lucrurile devin cumva mai fizice, mai materiale, adică e ca și cum vă concentrați mai mult pe treburi fizice împreună. Bun, hai să vedem acum din punct de vedere personal și avem soarele, o legătură cu zodia leu, deci este o perioadă în care lucrurile se așează în viața ta, lucrurile sunt mai luminoase. De asemenea, văd clar aici că e vorba și de o perioadă în care totul e mult mai liniștit. Pentru unii dintre voi poate să fie, uite, și o realizare din punct de vedere personal. Sau, uite, puteți să aveți un bărbat important în viața voastră, cum ar fi cineva din familie, un prieten, partenerul, cineva care, uite, vă susține, vă ajută. Următorul mesaj este Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Văd aici, bineînțeles, și o discuție importantă pe care urmează să o aveți, fie legată de ideea de căsnicie, fie este un sfat important pe care îl primiți de la o persoană suspusă, este vorba despre o persoană știu eu, care emană foarte mult respect. Pentru alții, bineînțeles, văd aici că e ca și cum reușiți să învățați ceva, e ceva important pentru sufletelul vostru. Ia să vedem despre ce este vorba. Hai să vedem totuși despre ce este vorba cu soarele. Uite, este o perioadă în care începi să te organizezi mult mai bine, de asemenea văd aici niște bani care îți pot veni sau poate să fie și o perioadă în care pur și simplu vrei să investești în casa ta, în locul în care stai. Pentru alții văd aici un răspuns pozitiv pe care îl primiți legat de o persoană importantă, fie vorba de partener, fie vorba de o veste care ține de o instituție de stat, dar e o veste norocoasă, deci ești într-o perioadă norocoasă a vieții tale. Uite, văd aici un sfat important de la un bărbat sau o discuție productivă pe care o ai cu o persoană dragă ție. Poate să fie un prieten, poate să fie cineva din familie, pur și simplu o persoană mai apropiată de tine. Și avem așa, drumul și boala. Uite, deci e cineva care are o problemă legată de un drum sau cineva care are o problemă legată de o mașină, cineva care e la drum de tine. Da? Bun, în continuare avem 4 de monede, deci o perioadă în care, nu știu, fie intri în contact cu oameni care sunt mai încăpățânați, oameni care sunt mai posesivi din fire, fie pentru alții pur și simplu discutăm despre o perioadă în care sunteți foarte siguri pe voi. Este o perioadă în care știți foarte bine ce vă doriți din punct de vedere profesional, financiar, însă tot văd energia unei persoane ușor mai posesive. Apoi avem pajul de cupe, o veste bună pe care o primești de la un coleg, de la muncă sau de la o colegă. De asemenea, văd aici o invitație foarte frumoasă pe care o poți primi de la cineva foarte drag ție. Hai să vedem. Sau un răspuns pozitiv. Uite, dacă aștepți un răspuns, acesta e pozitiv. Hai să vedem 4 de monede. Și avem sfârșitul. Și cearta. Da? Deci, pentru tine, din punct de vedere profesional,
Văd aici, nu știu, că e un moment în care e ca și cum ai obosit în legătură cu o ceartă. E o ceartă care ține de încăpățânare, e o ceartă care ține de posesivitate. Poate chiar, știu eu, e o perioadă în care ești agitat în legătură cu o poziție pe care tu o ocupi. Hai să vedem pajul de cupe. O bucurie neașteptată și mesaje, da? Uite, niște vești foarte bune pe care le primești. Vești foarte bune care pot ține de bani, pot ține de un proiect nou, pot ține de o eliberare. E o veste aici care îți ia o piatră de pe suflet. Și avem femeia. Uite, vestea asta poate să vină de la o femeie. Da? Este o persoană blândă, iubitoare, sensibilă, o persoană cu multă speranță. Surpriza e magicianul și cu 3 de bâte. O legătură cu zodia Fecioară, zodia Gemeni. Surpriza aici are legătură cu o organizare, da? Surpriza are legătură cu un proiect, cineva care face un drum scurt, cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Poate e vorba de o persoană care, e ca și cum îți dă niște vești aici, importante. Poate să fie cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Mai vrea un mesaj. Dragostea. Ei, surpriza aici are legătură cu dragostea. Cineva care vrea să se apropie de tine, cineva care ține la tine, poate e o persoană care își dorește să fie mai aproape de sufletul tău. Și avem vestea. Da? Deci surpriza are legătură cu o veste de dragoste. Avem inamicul și relația. Deci, poate e cineva care te urmărește sau cineva care vrea să știe drumurile, cineva care vrea să știe unde pleci, când vii, cineva care vrea să știe totul despre tine. Uite, poate să fie cineva care îți vine în vizită pe neașteptate. Să vedem ce o să te mire gânditorul. Deci o persoană care se gândește foarte mult la tine, e o persoană foarte supărată în legătură cu niște minciuni pe care le-a spus, în legătură cu niște lucruri pe care le-a făcut. Judecată, da? E ceva legat de acte sau e ceva legat de partea aceasta juridică. Și avem hoțul. Surpriza are legătură, uite, cu cineva care găsește motiv să se apropie de tine. E o persoană bună. Ia să vedem ce spune tarotul meu. Da? Care e surpriza? O persoană vicleană, o persoană cu 2 fețe, o persoană inteligentă. Nu e neapărat o persoană rea, cât mai degrabă e cineva care își urmărește interesul și vrea să se apropie de tine. Și o surpriză. Ei, surpriza are legătură cu acest om care îți face, nu știu, care vine către tine, îți dă o veste. E un personaj foarte alunecos aici. Da? Mai vreau un mesaj. Ce o să te mire? O bucurie de departe. Da? E o veste care vine din depărtare și care are legătură cu o problemă de sănătate. Da? Poate cineva care are o problemă de sănătate. Avem o invitație și o veste onorabilă.
Uite, e un bărbat aici mai tânăr care are niște probleme, repet. Cineva care nu știe încotro se duce. Este o persoană mai dură din fire, este o persoană mai ciudată. Hai să vedem ce spune acest oracol. Wow! Avem trandafirii roz și avem mulțumire. Avem abundență, înțelepciune. Poate surpriza are legătură cu cineva care îți deschide mintea, da? Care îți spune ceva care te luminează. Și avem productivitate și claritate. Deci, surpriza poate avea legătură, uite, și cu o veste bună pe care o primești din punct de vedere profesional. Doar că vestea asta, cumva, are legătură și cu cineva care e mai ciudat din fire. E un personaj care și urmărește interesul. Deci ce văd eu aici e că surpriza are legătură cu un noroc foarte mare pe care tu îl ai. Avem lămâi. Deci poate e o persoană mai acră, mai dură. Uite, avem zodia Gemeni. Poate sunt niște vorbe, da, care ți se spun. Avem copacul, da, lasă-i în pace. Iar apoi avem să nu-ți fie teamă să cânti, da? Poate cineva care a obosit în legătură cu o situație anume? Uite, e cineva care pur și simplu se simte pus la pământ. Gândește în primul rând înainte să judeci. Și apoi avem protest, a începe o revoluție. Și avem nostalgie, concentrează-te pe aici și acum și avem fă-o pentru tine. Deci e cineva aici foarte înrădăcinat în aici și acum și cineva care face lucruri pentru propria persoană. Avem o călătorie. Da, poate cineva de la drum sau cineva care îți propune un drum. Hai să vedem totuși ce spune oracolul meu. Sunt curioasă. Avem așa, inițiala Z cu mesajul până aici. Inițiala A cu mesajul ajutor. Avem ceartă pe neașteptate. Bun, deci aici pe neașteptate apare o ceartă. Apoi avem luna martie, cifra 3, zodia berbec, zodia pești, un bărbat tânăr. Speranță, inițiala S. Te vreau, sacralitate pură. Zodia vărsător cu mesajul tehnologie, autenticitate. Avem lună, zodia rac, ascuns. O persoană foarte ascunsă, foarte prietenoasă. Eu văd clar aici că e vorba de un bărbat mai tânăr. Iar apoi avem ultimul mesaj, putere, pasiune, cifra 8. Deci e ceva aici legat și de o atracție, aș putea să zic.
Avem mâine, armonie, vacanță, relaxare, anotimpul de vară. Deci poate să fie și o discuție aici legată de ideea de vacanță, da? De ideea de relaxare, de ideea de pauză. Nu știu, e o situație ușor agitată, aș zice eu. Să vedem ce spune acest oracol. Oh! Bun, și avem așa, prosperitate și compasiune. Prosperitatea depinde mult să aștepți. Și de asemenea ți se spune aici să te concentrezi pe ceea ce ai deja, nu pe ceea ce nu ai. Deci pot fi și niște discuții care pleacă de la bani, iar apoi avem frumusețe și fericire. Un gând frumos este o bucurie pentru totdeauna. Interesant. Iar apoi avem prietenie și mulțumire. Haideți să mulțumim oamenilor care ne fac fericiți. Da, așa se spune. E ca și cum aici ți se spune să te bucuri de tot ceea ce este și să nu iei lucrurile la modul personal. Mai vreau un mesaj. Ok, avem spiritul curcanului. Deci bărbatul ăsta care e mai tânăr e mai, știu eu, e mai îngânfat puțin, dar pe de altă parte spiritul curcanului vorbește despre a oferi gratitudine, da? Grație. Iar apoi avem spiritul anvelopei. Viața se rotește, da? Viața merge înainte. Deci sunt niște schimbări aici care se fac și aici trebuie să vedeți cum procedați. Viața este un mister. Bun. Un ultim mesaj vreau din acest oracol, să vedem ce ți-ar spune omul ăsta. Aoleu, aș vrea să fim mai mult decât prieteni. Uite așa că lucrurile încep să se lege. Da? Aș vrea să fim mai mult decât prieteni. Apoi avem așa, mi-a fost teamă să nu mă părăsești. Mă trezesc cu tine în gând. Încerc să te fac gelos sau geloasă pentru a crede că sunt bine fără tine. Deci aici e vorba de un personaj mai imatur. Cineva care totuși își dorește mai mult decât prietenie de la tine, doar că nu are curajul să o spună. Mai vreau un ultim mesaj. Da, poate e cineva care are și niște regrete aici și ar vrea totuși să învețe din niște greșeli. Da. Și e o persoană, uite, foarte agitată. Da? Cineva care are foarte multă pe cap și care, bineînțeles, își poate asuma o vină. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.